А? Пойдем acasă. Mergi normal. Mergi, vedem, dar leargă. Că o spus că ți bată, mă. A? Da, spui Hulmenic, tu și Todric ai fost cantujat. Tu cantujat, știi? Îl cantujez, dar cum? Ce de numai cel mai care a trag un puleoc în cap, am. Mergem, regele. Tu iubise, dă-mi pas. Ai băut prea mult? Am mâncat și voi simțiți, da, mă, la mărlăină, da. Pietre, eu sosed cu dânsul acolo. Ai băut prea mult, așa, Nicșor? Da, eu l-am mâncat cu casă. Uite cum somne. Scoală-i! Scoală-i! Bud. Scoală-i, că e acasă-i! Amor, dă-mi pas. Scoală-i, că haidem acasă, hai acasă! Hai acasă-i! Somne. Hai acasă! Amor. Hai, haidem! Amor, să dă-mi pas. Hai, Rana, haidem acasă, că te cheamă tatăl. Eu sunai pe Todric, zic că haidem acasă. Hai, haidem! Scoală, hai, haidem! Amor, să... Hai de mână! Hai, scoală! Hai repede pe drum, hai, haidem! Păi dă-mi pas, doamne, nu la face unul. Dă-mi pas. Hai mai repede acasă! Dă-mi pas. Tata te auzi că te ucide dacă nu vii acasă. Păi dă-mi pas, du-i. Все, hai mă duc de el. Du, давай. Hai pe can. Hai, давай, păi. Nu.